Salutare! În acest video vă voi arăta cum să confirmați faptul că ați efectuat o sarcină și cum să dați o sarcină atât unui coleg cât și dumneavoastră în aplicația Market Manager. Pentru asta va trebui să intrăm în aplicație, mergem la secțiunea meniu, apăsăm butonul sarcini, iar aici putem vedea faptul că administratorul firmei deja ne-a dat o sarcină să creăm raportul X, pe care dacă vom intra, vom vedea că este primit de la Popescu Ion, iar descrierea este de scos raportul până la ora 14. Iar dacă vom apăsa butonul efectuat, aceasta va fi mutată în secțiunea efectuate. Dacă ne dorim să revenim asupra acestei sarcini și să o debifăm, apăsăm pur și simplu pe bifa din partea stângă a sarcinii, confirmăm, iar acesta devine din nou activă. Ca să creăm o sarcină pentru un coleg, vom apăsa pe butonul de plus din partea dreaptă, trecem numele sarcinii, spre exemplu, verificare termen de valabilitate lapte, termen lapte, și la descriere vom pune, spre exemplu, furnizorul de la care am primit lapte, Alba Lact, și Zuzu. Presupunem că aceste două branduri trebuie verificate. Alegem un angajat, vom da această sarcină Denisei, categoria, vom pune categoria zonă vracuri, prioritatea medie, să zicem, și vom pune peste 2 zile, pe data de 5. Confirmăm și adăugăm. Iar această sarcină apare în secțiunea pentru alții, la active. Iar Denisa a primit o notificare cum că trebuie să verifice termenul la lapte în data de 5 noiembrie. Ca să creăm o sarcină pentru noi în aplicație, pe care doar noi o putem vedea, de pe plusul din dreapta jos, trecem numele sarcinii. Din moment ce nu e o sarcină care trebuie să fie legată de serviciu, putem pune și nu uita să închizi găinile. La descriere vom pune până la ora 6. Vom alege un angajat, ne vom alege pe noi. Zona nu contează, vom pune tot vracuri, prioritatea urgentă, pentru că chiar nu ne dorim să rămână găinile pe afară, și adăugăm. Iar sarcina este în zona de active. Iar dacă dorim să o efectuăm, intrăm pe ea, apăsăm butonul efectuat, iar aceasta a fost efectuată.